Approaching Tango Tango, wind from 0 right. degrees 1 to north, runway 0 right, good one. Manual flight. Nu, să-l băiem. De ce? De ce ai mai pus de pilot automat? Să-l băiem. Când vezi dacă vrei, dacă nu, lasă-l pe automat. Lasă-l jos. Se vede. Acum dacă vrei, ai de viitoare. Plus 100. Motoare cu ușor, față, nu știu. Nu te zăpadă cealaltă. Minimum